Cum să dizolvi rușinea? Rușinea este o experiență foarte dureroasă și se poate combina și cu alte emoții negative, precum furia sau dezgustul de sine. Rușinea înseamnă să-ți percepi sinele, persoana ta, ca fiind inferioară sau defectă și vulnerabilă la critică și respingere. Nu degeaba, când simțim rușine, avem tendința să ne ascundem sau să fugim. Unul din antidoturile pentru rușine este autocompasiunea. Ce este autocompasiunea? Compasiunea se referă la capacitatea de a înțelege cu empatie natura și cauza durerii cuiva și dorința de a ușura și de a liniști acea suferință. Autocompasiunea este despre a direcționa spre noi înșine acea empatie pe care o avem și pentru alții. Într-un studiu din 2023 de la Școala de Medicină de la Harvard, s-a arătat că practica regulată de a scrie scrisori de autocompasiune a redus anxietatea, autocritica și rușinea. Cum să scrii o scrisoare de autocompasiune? Iată un exercițiu foarte valoros care te poate ajuta să reduci sentimentul de rușine. 1. Adu-ți aminte de un episod în care ai simțit rușine. Ia-ți câteva minute să scrii despre acea situație. Scrie despre ce s-a întâmplat, cum te-ai simțit, ce ai făcut atunci și ce ai făcut după aceea. 2. Normalizează. Descrie și alte moduri prin care alți oameni ar putea experimenta situații care induc rușine. Cum s-ar putea simți alte persoane în situația aceea? Acele persoane s-ar putea simți prost, s-ar putea simți incompetente, defecte, imorale, de neiubit. Ce i-ar face pe oameni să se simtă așa? 3. Fii bun cu tine. Ce i-ai spune sau ce i-ai face celui mai bun prieten sau cuiva drag care ar experimenta același eveniment care declanșează rușine? După ce ți-ai pus această întrebare, încearcă apoi să extinzi această înțelegere, grijă, bunătate, acceptare și iubire necondiționată și către tine. 4. Mindfulness. Încearcă acum să povestești acel eveniment care ți-a indus rușinea într-un mod de observator, mai detașat, mai obiectiv. Încearcă să nu exagerezi sentimentele sau să nu te identifici cu ele. Observă acele sentimente ca și cum ar fi niște frunze care plutesc pe un râu și lasă-le să se ducă. Și 5. Nu în ultimul rând, lasă-te iubi de Dumnezeu. Imaginează-ți că stai pe marginea acelui râu, că Iisus e lângă tine și îți oferă tot sprijinul emoțional, te susține și îți transmite cuvinte de apreciere și acceptare. Scrie cuvintele care ar fi potrivite să ți le transmită El. Cam ăsta e exercițiul. Încearcă să practici acest exercițiu în mod regulat. Gândește-te la autocompasiune ca la un răspuns sănătos la rușine. Nu lăsa rușinea să se instaleze, întâmpină cu acest exercițiu și vocea criticului interior se va diminua împreună cu senzația de rușine. Mult succes!